place tare mult atunci când totul e organizat și totul e așa fluid și eficient și zilele trecute am descoperit ceva ce mi-a bubuit mintea. Aplicația de la Hornbach. Până acum creierul meu a fost acolo. Da, îmi fac o listă de favorite, mă duc în magazin, deschid, mă uit pe lista de favorite și iau chestiile. Acum o săptămână am descoperit ceva. Fii atent. Deci, mă duc la lista de favorite, fii atent, și îmi pun aici cantitățile. Da, am nevoie de 5 din astea. Și acum, că aici e chestia care mi-a bubuit creierul. Uite butonașul ăsta. Generarea listei de cumpărături. Și acum aplicația a făcut listele de cumpărături și o să vezi când mă duc în magazin că eu folosesc self-scan-ul. Pentru că aici, uite, în momentul în care fac lista de cumpărături, ai și butonul pornire self-scan. Mă întreabă să verific dacă ăsta e magazinul, Oradea, și de aici încolo pot trebuie să dau clapetele pe cameră jos. Ajungi la casă, îi direct generează cod QR, îi arăți doamnei de la casă codul QR, îl scanează, ai plătit instant tot și l-a găsit. Vezi? Și aici deja le-au trecut la rezolvate. Cele 5 chestii de aprindere le-au trecut la rezolvate și mai păstrează pe listă numai celelalte chestii pe care le-am. Și am găsit și conserva cu horse, adică cu carne de cal. Și, ia fi atent, și acum când am terminat, uite aici butonul de plată și se întâmplă o chestie magică, adică acest cod QR, când mergi pe el la casă, îl dai doamnei, doamna îl scanează, face automat plată. Adică e atât de simplu, stai acasă să-ți bei cafeaua, îți faci lista de favorite, tot ce ai nevoie, vii în Hornbach, dai să genereze lista de cumpărături, te duci frumos pe la raft cu self-scan-ul, îți scanezi produsele, îți bagi numărul de produse din fiecare pe care îl cumperi, le pui în coș, ajungi la casă, self-scan, ai plătit repede, ai plecat. Rapid, eficient, fără să întrebi, fără să interacționezi cu foarte mulți oameni. Că noi, cei care iubim câinii foarte mult, nu iubim să interacționăm cu oamenii la fel de mult, nu-i așa? De-aia ne place când totul e automatizat și e totul fluid și e totul fără prea mulți oameni și interacțiuni cu oamenii, că nu sunt chiar mai faini câinii decât oamenii, nu-i așa? Da. Așa că aplicația Hornbach mi-a rezolvat tot, folosește. Bă, deci pentru mine când am descoperit chestia asta, salvează timp, salvează nervi. Hornbach, nemți. Aranjat, frumos, totul tipic, făcut. Nemți, nu mai zic nimic, atât, ajunge.